Toate șogănițele, haideți cu produsele, să le scoatem la paradă, lumea toată să le vadă. Magazinul este sus, în linkul din Biopus, cu o mulțime de oferte pentru voi, băieți și fete. Dacă vrei să miroși bine, ascultă aici la mine. Ai nevoie olfazeta, dă fuga, prinde oferta, că vine ziua iubirii și ți-aduce trandafirii. Trebuie să fii frumoasă, că te scoate la terasă. Și aloe vera, frate, o mare varietate, cu emulsie și cremă să te scape de problemă. Cearcă-ne, pete și riduri, fond de ten și multe farduri. Magazinul cu de toate, să-l ratezi chiar nu se poate. Haideți la magazin și așa pinguim!